Salutare, toată lumea, este Alex. Stai, nu joc ăsta. Pe case opening. Nu pe vitosism. Așa. Deci, salutare, toată lumea, este Alex. Și bine v-am regăsit la un nou episod din case opening. Adică primul episod din case opening. Bine, eu sunt afară, trebuie să intru, da, cum v-am zis, am telefonul spart, ca dracu și tot merge, o să vă fac o demo. Da, nu, ăsta nu o să fie și cine știe ce, merită să vorbim. Da, deci eu mi-am luat Windows 10 pentru că mi se pare super și da. Stați așa să mă duc în setări, memorie, spațiu de gigabytes, stai că nu mai știu cum era aia. Dar cred că o să dureze un pic pentru că nu avem ce să facem, o să-l opresc și eu o să-l opresc cândva. Dar acum trebuie să fac ceva și trebuie să șterg mult. Aici am uitat aici. Acum intrăm în diverse, ok. Asta, nu, tu treci acolo, asta, atâta. Da, și nu știu dacă o să filmez mult, pentru că o să șterg unele videoclipuri de la mine de aici. O să fac și da, hai să-i facem pe deci. Da, ca cu acest video a fost cine știe ce, nu cred că o să-l postez sau da sau nu știu. O să pun și poză, asta cu Anonymous nu stă bine. Da, deci, la revedere. Asta din greșeală am pus